Ce s-a întâmplat cu tine, verișoara mea? Strig la Dumnezeu și aș vrea să te mai simt încă o dată la pieptul meu. Mi-e dor de tine mereu, vei fi în sufletul meu, cum eram odată, la bine și la greu. Am un dor de tine enorm, mai arată-te măcar o dată în visul meu. Îmi amintesc ce farse făceam, alergam în hohote, râdeam, corturi cream, pe frate tot pictam, ne mai și filmam. Îmi-e dor de zilele fără anturaje, când stăteam cu tine în gând, am să rămân, ce-o spun, arăt în calea dreaptă, sunt ochi și urechi pentru prima dată. Mai vin o dată în visul meu, să te pot vedea, îngerașul meu, și aș vrea să te văd în realitate, dar știu asta, nu se mai poate. Îmi-e dor de tine și plâng, nu te pot vedea, te port doar în gând. Ești în mintea mea și strig mereu, unde verișoara mea, bunule Dumnezeu? Dumnezeu te-a luat acolo sus și fără să dea niciun răspuns, și pe pământ parcă nu mai există niciun apus. Dorul de tine m-a răpus, tu ești muza mea, de-aia scriu din greu. Am amintirile tipărite în capul meu mai mereu și aș vrea să schimb ceva, dar vezi tu, nu se poate. Chiar așa, unde ești? Te caut în noapte, te aud în șoapte și parcă fără tine toate-s moarte, moarte.